Daniel capitolul 1, da, deschideți Biblia, pe care eu am Biblia este 868, adică după Ezechiel este Daniel. Da. Daniel capitolul 1, versetul de la 1 la 17, chiar acum 3 săptămâni, și am vorbit, n-am terminat predică, eu v-am spus, continuu, termină. Da. Daniel capitolul 1, încă o dată să citim versetul de la 1 la 17. Da. Luca citește pe care pagină, ok? Eu dau, citește pe ecran. Amin, amin. Hai, luați loc. Da. Hristos a înviat. Da. Fie ca Hristos cel înviat și să vă binecuvinteze să fiți martorii pentru învierea Lui. Și chiar din Vechiul Testament, Daniel are total 12 capitole, nu e mult. Și dacă noi observăm Noul Testament, chiar e așa, Apocalipsa, cred că e cea mai grea să înțelegem. Și tot la fel, Vechiul Testament și Daniel tot. Cartea Daniel este revelația din Vechiul Testament ca Noul Testament, Apocalipsa. Dar Daniel, v-am spus, total 12 capitole, dar capitolul de la 1 la 6 e foarte simplu. Tot e povestire. Dar de la 7 la 12 avem nevoie de ajutorul Domnului să înțelegem. Mai ales, chiar versetul pe care noi am citit, versetul 1, în al 3-lea an, împăratului Ioachim, asta este ca de 605 înainte de Hristos. 605. Chiar atunci, Daniel a fost dus captiv în Babilon. Chiar atunci, așa spune, Daniel a avut în jurul 15 ani. Nu mult, cam 15, cam 16 ani. Și dacă ne observăm, de aceea, chiar atunci când Daniel a fost dus în captiv în Babilon, de așa scrie Daniel capitolul 1. Și lucrul acesta e foarte important. De aceea, chiar prin capitolul 1 noi putem învăța cine este Dumnezeul lui Daniel. Cine este Dumnezeul lui Daniel? Și, mai departe, care este credința lui Daniel? Cum adică Daniel, când a fost dus în captivă 15 ani în Babilon, dar Daniel a trăit prin credință. Dar care este credința lui Daniel și unde se bazează credința lui? Noi putem întreba și atunci și noi putem avea și credința lui Daniel. Și pentru că observați, pe versetul 3, 4, 5, 6, dacă observăm, Daniel, numele lui, Dumnezeu este judecătorul meu. Dumnezeu este judecătorul meu. Dar acolo, atunci când a ajuns în Babilon, schimbat numele. Pentru că, tot la fel, dacă eu spun numele meu, ce nume e foarte greu, așa spune. Dar tot la fel, corenii, dacă eu spun numele vostru, ce nume așa grea? Așa, n-a auzit aici. Și Daniel, tot la fel, oamenii, e grea. Atunci a schimbat. E Belșațar. Belșațar este, Bel este păzitorul tău. Bel este așa, zeul Babilonului.
E mare diferență. Din copilărie, părinții spune, Daniel, atunci Daniel spune, Dumnezeu este judecătorul meu, Dumnezeu este singurul creatorul meu, Dumnezeu este stăpânul meu. Dar a schimbat numele lui, nu Daniel, Belșațar, adică Bel este păzitorul tău. Dar Daniel, dacă ne observăm, n-așa. Totdeauna el spune, cartea lui, accentuează 8:1, 8:15, 9:2. El spune, eu Daniel. N-a spune, eu Belșațar, nu. Totdeauna el spune, eu Daniel. Adică el a apucat identitatea lui Dumnezeu, ca copii al lui Dumnezeu. Așa, a apucat identitate. Ca copii al lui Dumnezeu. Trăia înaintea lui Dumnezeu. Mai ales, v-am spus, în jurul 15-16 ani, pentru că, foarte interesant, mai târziu Daniel cred că a înțeles. De ce? De ce eu am ajuns ca captiv în Babilon? Poate la început n-a înțeles, dar la urmă era înțeles. După providența lui Dumnezeu, după planul lui Dumnezeu. De aceea cum este? El tot timpul trăia înaintea lui Dumnezeu, prin credință. De aceea viața lui se aseamănă foarte mult cu viața lui Iosif din Vechiul Testament. Iosif tot la fel, abia atunci cam 17 ani a fost vândut în Egipt ca sclav. Iosif tot la fel, la urmă dacă observăm, cum este? Care e mărturia lui? Atunci când, pentru că frații lui vitregi l-au vândut pe Iosif ca sclav în Egipt. Dar atunci când Iosif a ajuns prim-ministru și când a venit frații vitregi să cumpere alimentele, chiar Iosif ce spune? Nu voi m-ați vândut pe mine aici. Dumnezeu m-a trimis înaintea voastră. E altceva. Din punct de vedere omenesc, da, frații vitregii lui l-au vândut ca sclav în Egipt. Dar Iosif nu s-a gândit. Nu voi m-ați vândut pe mine. Dumnezeu m-a trimis înaintea voastră ca să scape viața. Observați. Daniel tot la fel. Daniel a fost dus în captiv, în Babilon, 15 ani. Dar dacă observăm, el, de la început, continuu el umbla după cuvântul Domnului. Se ruga înaintea Domnului. De aceea, care este credința lui Daniel? Se bazează pe cuvântul lui Dumnezeu și se bazează pe rugăciunea personală înaintea lui Dumnezeu. E foarte interesant. Versetul 8, dacă ne observăm, așa spune, căpetenia foamenilor, așa, a pus în mâncare. Așa, Daniel a hotărât în inima lui să nu se întineze cu alimentele alese ale împăratului și cu vinul pe care bea împăratul și a rugat pe căpetenia foamenilor să nu-l silească să se întineze. Pentru că nu știm noi, pentru că nu vorba că Daniel e vegetarian, pentru că așa s-a gândit, pentru că mâncarea pe care acum vinul sau carnea care aduce, Daniel așa s-a gândit că ăsta a fost primul rând a dăruit ceva zeilor. De aceea Daniel a hotărât să nu mai hrănească. Și pentru că lucrul acesta este, dacă nu mânca, e mare problemă. Pentru că căpetenia foamenilor poate ucide, scoate pe ei, omoară pe ei.
Poate spune, dar nu ascultă de el. E ușor, poate face. Observați, atunci când Daniel și prietenii lui, 4 persoane, au hotărât să trăiască înaintea lui Dumnezeu, atunci, dacă trăiau prin credință înaintea lui Dumnezeu, ei au pierdut? Nu e adevărat. Așa este versetul 8. Dumnezeu a făcut ca Daniel să capete bunăvoință și îndurare înaintea căpeteniei familiei. Aici, de aceea, cartea lui Daniel, totdeauna Daniel apucă nominativ, acuzativ, dativ este Dumnezeu. Dumnezeu a făcut. Îl laudă pe Dumnezeu. Mulțumesc lui Dumnezeu. Daniel totdeauna accentuează pe Dumnezeu. Observați, Dumnezeu a făcut ca Daniel să capete bunăvoință și îndurare. Observați, tot viața noastră la fel. Dacă noi am hotărât să trăim prin credință înaintea lui Dumnezeu, noi nu pierdem. Să știți, noi nu pierdem. Dumnezeu ne ajută. Dumnezeu ne ajută. Ne ajută. E foarte important. Sigur, nu numai hotărât Daniel. Dacă noi observăm viața lui Daniel, cum este? Se ruga mult timp. Capitolul 9 o să noi putem vedea. Capitolul 9, dacă observăm, tot la pe Daniel se ruga. Se ruga. Tot la fel, a hotărât Daniel, dar cred că s-a rugat înaintea Domnului. Doamne, ce să facem pentru acest moment? Cred că Dumnezeu i-a dat inimă. Daniel, nu mai mănânci. Nu mai mănânci. Ok, tu cum vrei? Trăiești înaintea mea. Cred că Dumnezeu a dat. El a hotărât inima, a hotărât, atunci cum este? Dumnezeu a dat, adică Dumnezeu cum este? A deschis inima căpeteniei a famenului. A deschis inima. Și tot la fel, dacă noi așa ne rugăm și noi trăim înaintea lui Dumnezeu, sigur Dumnezeu ne ajută. Dumnezeu ne ajută. Noi cunoaștem foarte bine George Mueller, așa spune, tatăl orfanilor. În viața lui aproape cam 150.000 de orfani a crescut. Unde era acolo casa pentru, cum este, pentru orfanii? Orfelinar. Și pentru că e mii de așa copii era, dar a doua zi dimineața a venit bucătar așa și dimineața noi nu avem ce să punem. Atunci, cum este? George Mueller se roagă. Spune, așteptăm cum Dumnezeu lucrează. Puțin mai târziu, mașina venea. Are plin de pâine. A spune că unde trebuie să aducem acolo, dar acolo nu mai primea marfă. De aceea noi am adus aici. Am aflat că aici este orfelinat. Puțin mai târziu, altă mașină venea. Acolo are containere pentru lapte. Și tot la fel. Și eu trebuie să aduc undeva și acolo nu putem ajunge. Și de aceea am adus. El mărturia foarte mult. Foarte mult. În viața lui așa spune, 50.000 de rugăciuni au fost ascultate de Domnul. Fiecare moment, cum este? Dumnezeu lucrează, ajută. Pentru că dacă noi observăm versetul 17, așa spune, Dumnezeu a dat acestor 4 tineri cunoștință și pricepere în toate scrierile și înțelepciune. Și Daniel a avut pricepere în toate viziunile și visele.
Observați. Ei au hotărât să trăiască prin credință. Spune tot Daniel, Dumnezeu a dat acestor 4 tineri cunoștință și pricepere. Pentru că copiii noștri au nevoie de cunoștință, pricepere. Dar observați, noi putem învăța de la Daniel. Cum este? Daniel trăia prin credință înaintea lui Dumnezeu. Atunci cine a dat? Dumnezeu a dat cunoștință și pricepere. Chiar un corean, chiar acum avea 71 de ani. 71 de ani. Și când avea el 6 ani, pentru că chiar atunci când el război între Coreea de Sud și Nord, atunci s-a născut. După 3 ani de război, e absolut nimic. Dar chiar când avea 6 ani, tatălui a murit. Avea și mama și 2 surori. Dar nici n-avea unde trebuie să trăiască. Și cineva a dat o cămărță mică. Acolo cu mama, 2 surori, trăia așa. Dar mama ei, tot timpul, de dimineața, se ducea la rugăciune biserică. Și el mergea cu mama. Apoi, când era cam gimnaziu, liceu, cam așa, într-o zi, mama l-a chemat, Pino, Juan, și du-te acolo lângă gară, este un om bătrân, cercetător. Tu îl aduce aici, la noi, întreabă, și ce să facem? Du-te și să-l aduce la noi. Și apoi, atunci așa, n-are ei baie. Și atunci mama s-a așa încălzit putoaie apă și spune, ajută pe el să facă duș. Observați, tânsul n-a făcut duș, cred că cam cel puțin 10 de ani. E miros, nici haine, n-avea haine. Apoi spune, Juan, tu hainele tale aduci. Nici el n-avea hainele. Dar așa spune, hainele pe care tu ai, întâi dai acolo. Și a dat. Și n-avea ceva să dea mâncare, dar spune mama, hai noi să gătim pentru el. A dat așa mâncare. Și apoi, după ce a hrănit, s-a îmbrăcat haina lui și a plecat. Mama spune, când aveți ceva, mai aveți la masă ceva, să veniți la noi. După aceea, așa, într-o zi, tot dimineața la rugăciune. Și Dumnezeu așa a venit și și tu ce vrei? Cere ce vrei să-ți fac. Pentru că el așa aducând aminte de Solomon. Chiar Dumnezeu spune, cere ce vrei să-ți dau, ai înțeles? Așa a spus Solomon. Atunci Solomon ce spune? O inimă de pricepere ca să judecă pe poporul tău. Așa Solomon a zis. Și atunci el așa spune, Doamne, te rog, dă-mi înțelepciune și cunoștință. El așa spus. Pentru că până atunci, el când a început liceu, pentru că într-o zi, Coreea există așa, liceu, de exemplu la grupa, dacă 50 copii și clasa este grupa A, grupa B, grupa C, grupa D,
grupa de cam 500 clasa. Și e grupa lui cam 50. Și total 500. Există după examen, există nota plus e cam cât? Adică dacă 500 există primul loc, sau 120, sau 300, sau 500, numele lui a băgiut, primii n-a găsit. Ultimii a băgiut acolo, penultima acolo, ultima a găsit. Și întregi așa, dirigent lui l-a chemat, pentru că am înțeles că familia ta e foarte grea și mama muncea la piață și nu trebuie să tu îmi pregătești bine școala. Pentru că el n-a avut o ocazie. Dar așa, el s-a rugat, Dumnezeu a dat, tu ce vrei să-ți dau? Atunci era să spun, Doamne, am nevoie de înțelepciune și pricepere. Chiar atunci el s-a gândit, vrea să citească acolo epistola către Romani. Odată a citit de la capitolul 1 la 16, iarăși a început, cuvântul foarte dulce. Iarăși a început, dar mintea lui așa a rămas. Capitolul 1, tot rămâne așa. Capitolul 2, fără Biblia, tot a memorat aproape. S-a mirat. Apoi, dacă pregăte la biologie, chimie, istorie, odată a citit, tot a rămâne. Când a dat examen, el nu trebuie. Citind așa întrebările, tot, pagina trece așa. Scrie. Apoi, înainte ei, total 500, 480, 490, cam așa. Dar cam ce a ajuns. Atunci profesorii așa s-a gândit că era copiat undeva. N-am copiat. El așa mărturisea. Atunci când am ajutat pe cineva, am hotărât să trăiesc prin credință și Dumnezeu m-a întrebat în inimă, ce vrei? Cere ce vrei să-ți dau. Am cerut înțelepciune și cunoștință. Dumnezeu m-a binecuvântat. Apoi era intrat la Seul Universitate Medicină. Acolo este, dacă e 1 milion elevi care termină clasa 12, Coreea este sistemul, întâi Seul Universitate Medicină, Electronică, Calculatoare. Ăsta e cea mai bună. Adică toți elevii, de aceea, dacă e școala așa, locul întâi poate intra acolo. Era intrat acolo medicină și a terminat totul primul loc acolo medicină. Apoi așa a dat inimă să studieze în Statele Unite. S-a dus în Statele Unite și a studiat acolo, a deschis acolo la cabinet. Și atunci când a deschis, nu venea nimeni, pentru că e un asiatic. A deschis, nu venea nimeni. Dar acolo a venit niște așa la negri au venit. El așa a ajutat din toată inima. Atunci ei spune, am fost acolo un cabinet, un corean, e foarte bun medic și așa slujește din toată inima. Atunci, imediat, n-are loc cabinetul unde are. Are multe clădiri, tot era cumpărată, nici nu ajunge, a angajat mulți medici. Atunci el s-a gândit și vreau să deschid altă. El așa spune, Doamne, și eu vreau să deschid alt și eu nu pot vin
la ora de rugăciune este dimineața, pentru că sunt ocupat, 2 clădiri trebuie, dar eu câștigă mulți bani, eu doresc să ție mulți bani. Așa el s-a rugat. Dar Dumnezeu a spus în inima lui, Oan, eu nu vreau mulți bani de la tine, eu vreau părtășe cu tine. Adică nu deschide încă cabinet, una suficient. Eu n-am nevoie de bani. Dacă tu să vii de dimineață înaintea mea, dacă am părtășe cu mine, pentru mine e suficient. El n-a deschis. Eu am auzit mărturia lui, pentru că care este? Chiar ca Daniel era. El a iubit persoana respectivă din toată inima, atunci Dumnezeu a dat o inimă. Într-adevăr, atunci când tu m-ai chemat în casa ta, m-ai spălat, mi-ai dat hrană, mi-ai dat hainele, atunci eu eram. Oan întreba, când? Atunci când era? Tu m-ai chemat. Atunci eu eram. Care este? În general, noi iubim pe noi înșine. Așa este egoismul. Altul deloc nu. Copii mei, serviciul meu, biserica mea, altul deloc nu. Asta este credința noastră. Așa îmi amintesc de mult, când am început lucrare. Chiar atunci nici noi nu avem bani. Dar o soră, o cheamă Iuliana, din Focșani era. Ea era studentă la universitate, dar ea a avut problemă la mental. Dar după ce a venit în biserică, a început studiul, a fost foarte bine. Și a venit vara la tabără, apoi s-a dus acasă, dar părinții adică supără foarte tare că a venit la sectanți, că a studiat. Mai târziu am aflat că ea e mai rea. Mai târziu odată a venit în biserică și cred că ea a cerut ceva bani. Atunci arată foarte... Dar ea n-a cerut mulți bani. I-am spus că nu am bani. Apoi a plecat. Atunci, David, așa îmi aduc aminte la Matei, capitolul 25. Chiar Domnul Iisus a venit, dar i-am respins. I-am luat banii în buzunare, am alergat până Crucea Vești. Am cred că acolo s-a dus, alergat. N-am găsit. După ce a plecat, am alergat. N-am găsit. Nu știu, poate l-a trecut N-am găsit. Dragii mei, tu vrei pricepere, cunoștință, înțelepciune. Care este? Noi trăim înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu ne dă. Amin. Luca. De aceea, ca Daniel a înțeles, fai o hotărâre. Doamne, te rog, dă-mi înțelepciune. Nu numai înțelepciune, tu rugăciune. Să pregătești din toată inima. Din toată inima. Noi trebuie să iubim cuvântul Domnului. Daniel, dacă ne observăm, vezi, capitolul 9:1.
A trecut mulți ani. Așa spune, în anul întâi al lui Darius, asta este 538. A trecut câți ani a trecut? Aproape 68 de ani a trecut. 68 de ani. Adică 605 a fost dus în captiv. Darius a trecut 68 de ani, exact, aproape. Așa spune. În anul întâi al împărăției lui, eu, Daniel, tot spune, eu, Daniel, am înțeles din cărți că numărul anilor pentru care fusese cuvântul Domnului către profetul Ieremia pentru împlinirea puștirilor Ierusalimului era 70 de ani, pentru că Ieremia aproape 100 de ani mai devreme sau 90 de ani mai devreme. Ieremia a profețit că poporul, cum este, va fi captiv în Babilon, dar când împlinește 70 de ani, se întoarce înapoi. Câți ani a trecut? 68 de ani. Daniel, citind lucrul acesta, a descoperit. Observați, credința lui Daniel se bazează pe cuvântul lui Dumnezeu. Adică iubește foarte mult cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu. Cred că și am multe, eu nu prea să predică mai mult. Acum aici încheie, următorul, tot vinerii. Continuu, vreau să spun. Nu pot să termin astăzi. Mai durează încă 20 ceva de minute. Credința lui se bazează. Care este? Pe cuvântul lui Dumnezeu. Apoi, dacă ne observă, apoi ce face el? Versetul: m-am rugat Domnului Dumnezeului meu. Pe 5, noi am păcătuit, am făcut nelegiuire și am făcut ce este rău și ne-am răzvrătit. Dacă ne observăm, el, cum este? Credința lui se bazează rugăciune. Se pocăiește. Doamne, poporul meu, eu, părinții mei, am păcătuit. Iartă-ne. Observați. De aceea, credința lui Daniel e minunat. El se pocăiește. Fie ca Dumnezeu și să ne binecuvinteze. Dacă noi trăim prin credință, nu vom pierde. Dumnezeu ne va binecuvânta. Și Dumnezeu spune: dragul meu, cere ce să-ți dau. Noi cum este? Trebuie să ascultăm vocea Domnului. Vrea să ne dea. Întreabă: cere ce vrei să-ți dau. Atunci spui clar. Nu spui banii, nu spui tare cu tare materiale. Spui: Doamne, am nevoie pricepere, am nevoie înțelepciune, am nevoie darul de a sluji lucrarea ta. Fie ca Dumnezeu încă o dată să ne binecuvinteze. Amin. Hai stăm în picioare. Chiar duminica aceasta, fratele Alin va predica cuvântul Domnului. Să vă rugați. Și mai ales în luna august și avem și tabără pentru Biserica Agape, pentru tinerii și pentru și adolescenții împreună. Să vă rugați pentru lucrul acesta și Dumnezeu să lucreze. Amin. Tată, mulțumim chiar acest moment. Am învățat și credința lui Daniel și rugăciunea lui. El a hotărât să umble împreună cu tine, să asculte de tine. Chiar tu l-ai binecuvântat. Tu ai dat pricepere și cunoștință și înțelepciune.
Tată, te rog și binecuvintează tinerii din biserica noastră și adolescenți și copiii noștri să umble prin credință ca și Daniel. Te rog, Doamne, și binecuvintează biserica Agape. Te rog, Doamne Iisuse, și să trăiască pentru numele Tău. Ajută-ne, Doamne, și să sacrificăm viața, să umblăm împreună cu Tine. Tată, mulțumim. Tată, Te iubim și Te glorificăm. Mulțumim. M-am rugat în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. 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 Amin.